Varujan Vosganian. Mulțumesc foarte mult! De fiecare dată când citesc într-o atmosferă din aceasta, într-un spațiu public, mă bucur că poezia va rămâne în tencuieli, în pereți și se va repeta. Există o veche legendă armenească care spune că atunci când se construia o biserică, în tencuielile proaspete era adus un trubadur care cânta și sunetele se impregnau în ziduri, astfel încât ele să răspundă prin muzică. Tot așa și acum eu sper că acest spațiu să continuă să repete poezia. Prima dintre poeziile pe care vreau să vi le recit este una pe care am scris-o când aveam 20 ceva de ani, la vârsta la care puteam iubi până și moartea ca pe o femeie frumoasă. Maria Magdalena. O femeie cu brațe subțiri de păianjen îngenunchease alături, lăsându-și părul să-mi cadă peste față. Pe parcă murisem și marginile sângelui meu se destrămau într-un fel de ceas. Fumul orașului suia dintr-un piept nemișcat. Ferestrele picurau, oglinzile curgeau ca o ceară și trunchiuri de plop retezați se lățau sub asfalt. Tramvaiele depășeau, lucrurile puteau depăși amestecându-se într-o logică absurdă. Atât mai simțeam, cum spațiul, cum timpul, doar paralel mai pot să se scurgă, cum alcaliile se desfoaie curgând pe pereți ca un frunziș lunat. Pe lumea aceasta ne-am iubit și pentru că ne mișcam foarte încet, eram aproape perfecți. Brațele ei subțiri, părul cel negru crescând dintr-o cometă neagră, care mai mult decât cercul nu poate să se întindă. Îngenunchease, lăsând părul să-mi cadă pe față, de parcă murisem. Și numai lucrurile foarte ușoare mai puteau să mă ating. Fiecare iubire de astăzi poartă povara unui sacrificiu din trecut. Cântec ruginiu de dragoste. Sunt cu un pas în urma ta, te neocolit. Vin din partea vinovată a existenței tale. Iată fotografiile vechi, din care zâmbim oricui ne privește. Cuvintele de care ne pare rău că le-am spus. Cuțitul care s-a născut înaintea oțelului și cărțile care s-au născut înaintea frunzei. Vin tocmai din partea vinovată a existenței tale. Cineva a trebuit să moară cândva pentru ca noi să ne putem iubi în felul acesta. La învierea morților vom fi primii născuți. Iubirea este un sentiment, cum spunea Platon, care este nu doar de la om la om, ci și de la om la zeitate, până și planetele, atunci când se atrag între ele mișcarea soarelui, încearcă tot un sentiment de iubire. Iată o poezie care vorbește despre întruchiparea frumuseții feminine Venus din Milo. Mi-ar plăcea să fiu brațul lui Venus din Milo, cu care ea își întinde purpuriul pe buze, își piaptă năpărul și pe care îl așează sub cap când doarme și visează la brațul ei. Și o poezie de dragoste dată aceasta între om și mare. Știți că în istorie s-a dovedit că percepția asupra culorilor era foarte diferită la oameni. De pildă, în scrierile lui Homer, nu există culoarea albastră. El când descrie marea, și în general atunci când se descrie marea în desenele vechi, se folosesc alte culori. Se folosește un verde tulbure și nu cel albastru. Se pare că percepția noastră asupra albastrului s-a schimbat, tot așa cum, stimați iubitori de poezie, și percepția asupra realității se va schimba în timp. Zeița mării. Privesc marea și nu-i zăresc nici capătul, nici adâncul. Deci mă pot închina ei. O iubesc cu locămia mea pământeană,
ea mă îmbrățișa, așa cum niciodată nu vor face alte femei. Prin sângele meu urcă popoarele mării. Va fi cândva, spun ele cu un glas care sună ca piatră pe piatră. Povestea noastră se adaugă celorlalte. Cu ultima suflare a celor înnecați, valurile repetă o mantră. Și atunci nimic nu ne mai poate opri între pământ și cer. Zeița mării îmi oferă iluzia capătului și adâncului. Eu îi aduc ca ofrandă albastru care i-a lipsit lui Homer. Acum o poezie pe care o dedic celor care cred că poezia poate supraviețui nu doar atunci când se scrie pe hârtie, nu doar atunci când se scrie prin scrisorile din nopțile albe ale lui Dostoievski, ci chiar atunci când se scrie pe Facebook, pe Twitter și pe alte formule din acestea ale comunicării moderne. Și dedic această poezie prietenului meu, doctorul Răzvan Constantinescu, pe care îl văd aici și care este unul dintre eroii ciberspațiului Ieșan. Poezia se numește Chat. Te iubesc în singurul fel omenesc, chiar dacă ți-o spun în numeroase feluri. Se poate să ne fi întâlnit într-o toamnă mai vechi. Ți-aș fi dăruit un colier din colții lucioși ai ursului peșterii, vânat pentru tine anume. Un bulgăre de sare sau o cunună de mirt. Un pumn de piper mai scump ca argintul sau o salbă, când șarpele cu penele albe iese din valuri. Ți-aș fi cules flori potrivite pentru orice anotimă. Dar acum îți scriu pe Messenger despre toate acestea. Ca și cum toți bărbații te-ar iubi doar pe tine, dar numai eu sunt alesul. Iar chipul pe care îl imaginez desenat de pensul la subțirea lui Hokusai, ți-l descriu într-un haiku pe Twitter. Sunt de mirii care plutesc peste acoperișuri, doar că fiecare peste acoperișul lui. Te-am întâlnit pe chat, așa că poți lua orice înfățișare gândesc despre tine. Și tot pe chat am vorbit îndelung despre noi. Am făcut chiar dragoste fără prejudecăți, iar dacă am fost sincer până la capăt, am avut și orgasm în același timp. În țara din oglind, orice e posibil. Am putea chiar să avem un copil, de ce nu? El ne-a spune pe WhatsApp, în grup de prieteni, dintre mama și tata, pe cine iubește mai mult. E noapte. Și plutim peste acoperișuri. Vine prima zăpadă și nu înțeleg cum de cerul întunecat lasă să cadă o nisoare așa luminoasă. Îți scriu pe Messenger despre toate acestea cu nostalgia care trăiesc nopțile. Păcatul care atunci când iubești devine virtute. Înălțarea prin păcat. Sunt tu fără să ies din marginile trupului meu. Ești eu fără să ieși din marginile trupului tău. Călătorim pe un fel de banda lui meu într-o lume nemărginită, deși înțesată de frontiere. Ca și cum ar fi fost odată ca niciodată, totul în jur cădea neîncetat. Răzbeam contra vântului, ne șfichiuia fața cu ghearele lui de jivină, totul în jurul nostru cădea, numai noi ne înălțam în păcat. Fiecare își mângâia fața atingând obrazul celuilalt. Fiecare se închina la zeul iubirii care era celălalt. Simțeam pe buze gustul fructului pe care tu îl muscasești. Și apa pe care eu o beam, o simțeai ca pe un sărut răcoros. Ultima oară am făcut dragoste pe când ne învârteam ca niște derviși. Ultima oară când am fost nebun, a fost prima oară când am fost și mai nebun. Sub tălpile noastre se sfărâma în cioburi tot ce fusese până atunci interzis. Fiecare șoaptă de dragoste era ca o palmă peste corectitudinea lunii. Nu aveam nevoie de energiile voastre. Noi aveam energia noastră amplat. Vom fi iertați, căci am păcătuit cu ochii închiși. Și dacă nu ne vom putea trăi visul aievea, măcar vom putea trăi aievea în vis. Și ultima, o poezie scrisă acum mai bine de 20 de ani. Biografie.
Acestea, Doamne, se vor ști despre mine. A fost odată un om care a trăit nespus și care tot pe atât n-a trăit. S-a născut într-un istm levantin, ca miezul de pâine învelit în morminte. Mirosul aluatului proaspăt l-a însoțit pretutinde, ca și morbintele străbunilor lui. El nu a mers, ci a dansat peste lume. A risipit într-atât, încât la sfârșit i-a rămas doar tâmpla, osul cel moale ca miezul de pâine. Aceasta e povestea săvârșirii mele adunată în coperți de argint. Orice altceva vreți să știți despre mine, altcumva, aici sau de-a pururi, întrebați femeia care m-a iubit. Mulțumesc tuturor celor care au fost la acest eveniment, o spun fără niciun fel de ironie. Și trebuie să știți, dragii mei, că poezia a fost cea care a supraviețuit în toată istoria noastră. Poezia a fost marea învingătoare din perioada comunistă. Poezia este cea care va legitima întotdeauna o societate. Și dacă o societate va rămâne în memoria urmașilor, va rămâne, în primul rând, prin poeții ei și, firește, în al doilea rând, prin cei care au venit să se bucure de poezie. Mulțumim, Varujan Băzganian.